La fereastră, cineva a strigat tare și s-a auzit sunetul unui geam spart. Kiril trăia într-o zonă defavorizată, dar nu avea bani pentru nimic mai bun. Viața lui sărăcăcioasă, în care trebuia să muncească 8 ore la un loc de muncă neplăcut și să dea jumătate din salariu pe o garsonieră mizeră la marginea orașului, nu-l mulțumea deloc. Dar avea un plan, iar Kiril spera că în curând va câștiga atât de mulți bani încât achiziționarea unei mașini scumpe și a unui apartament în centru să devină o realitate. Pierdut în gânduri plăcute despre o viață bogată pe Coasta de Azur, Kiril s-a întors pe partea cealaltă și a observat privirea insistentă a Nataliei. Ea a zâmbit. Ce? Ai adormit acolo? Nu, doar m-am gândit puțin. Asta e tot. La ce te gândești, în timp ce eu mă plictisesc singură? Kiril a îmbrățișat-o pe iubita lui și a doborât-o pe pat. Era un tânăr foarte atrăgător și știa să profite de acest lucru. Să impresioneze femeile era ceea ce știa să facă cel mai bine. Odată, Kiril a stat o lună întreagă în Dubai, ca oaspete al unei doamne în vârstă, extrem de bogate, care îi cerea să-i aducă micul dejun în pat și îi plătea o sumă considerabilă pentru asta. La finalul vacanței lor, ea i-a dăruit o mașină. Nu era atât de scumpă și luxoasă pe cât visa el, dar era suficient de confortabilă și practică. Kiril a condus-o câteva zile, dar apoi a fost implicat într-un accident grav, iar de atunci a trebuit din nou să meargă pe jos. Hai să fac eu micul dejun, a propus el, privindu-o cu bâlâândețe pe Natalia. Natalia a râs. Crezi că îți voi da un Renault pentru micul dejun în pat? Nu, nu sunt atât de naivă. Cu mine trebuie să te străduiești. Kiril s-a făcut că se supără. Cu tine fac totul din inimă, doar pentru că îmi face plăcere. Natalia a zâmbit și s-a gândit. A aruncat o privire la ceas. Era aproape 6 seara. Ce mic dejun! Era timpul să se pregătească. Acesta era cel mai neplăcut moment al întâlnirilor lor. S-a uitat după băiatul care mergea spre bucătărie și a suspinat. Trebuia să plece. Curând soțul ei va fi acasă și ar fi mai bine să fie acolo înaintea lui, cu cina gata și într-o rochie drăguță. Oleg asta iubește. Dragă, cred că plec. Nu trebuie să pregătești nimic. Auzi? Ce? Deja. Ne-am lăsat duși de val. Soțul meu se întoarce curând. Voi merge să mă fac că sunt o soție exemplară. Kiril s-a uitat trist cum Natalia își trăgea ciorapii pe picioarele ei subțiri. Se îmbrăca foarte scump și arăta întotdeauna minunat. A avut noroc că avea bani pentru asta. Soțul ei, Oleg, era un om de afaceri de succes, călătorea prin diferite țări și îi cumpăra tot ce își dorea. Și era cu 25 de ani mai în vârstă decât ea. Glumea cu glume proaste și nu avea grijă de dinți. Bogăția vine cu capricii, iar frica de dentist era ciudățenia lui. Gândul la întâlnirea cu soțul o făcea pe Natalia să se înfioare, dar nu și-a arătat sentimentele. Poate rămâi încă o jumătate de oră? Kiril a făcut o față plângă. Nu pot. Trebuie să mă opresc pe drum la spital. S-a întâmplat ceva. Dacă ar fi. Trebuie doar să iau câteva acte și rezultatele analizelor soțului meu. Avem vreo speranță? Foarte iluzorie. Natalia și-a pus rochia neagră strâmtă și și-a încheiat fermoarul pe spate. Oleg s-a plâns de dureri în piept, așa că i-am sugerat să meargă la un control. Era prea ocupat ca să umble singur la doctori, așa că mă voi duce eu să fac munca murdară pentru el. Hei, nu fi trist, poate totul va fi bine. Aștepți asta de atât de mult timp. Kiril s-a apropiat de ea din spate și a îmbrățișat-o cu bâlâândețe. Meriți să trăiești singură în casa lui luxoasă, să conduci firma lui imensă. Nu uita de căsuța din soț și de iaht. Nu le-am uitat niciodată. Natalia s-a întors spre Kiril și l-a privit cu bâlâândețe în ochi. Ah, dacă ar avea acum 20 ceva de ani, ca el, ar putea să trăiască cu el aici, în acest apartament. Nu, a făcut totul corect. Trebuie doar să aștepte puțin și tot ce a visat se va împlini. Și acest tânăr minunat, și banii mulți, va avea tot ce-și dorește. Ai vrea să trăiești cu mine în casa noastră? Am stat lângă șemineu și am bea whisky englezesc. Eu sunt pregătită să stau cu tine pe podeaua goală și să beau chefir. Dar nu sunt de acord cu podeaua goală. Natalia l-a sărutat pe Kiril la revedere și-a luat geanta din piele de crocodil și a deschis ușa. E groaznic că îi doresc moartea. Nu există un astfel de articol ca dorința de moarte,
a spus Kiril zâmbind și ret. Dar ce zici de lista păcatelor groaznice? Voi ajunge în iad? Natalia a suspinat greu. Și acum, unde ești? Ești cu acest Oleg în iad, dar nu-ți face griți. Eu sunt cu tine și te iubesc. Și eu te iubesc, dragule. Natalia a închis ușa și a apăsat butonul liftului. Nerealitatea întregii situații a cuprins-o brusc. Cum a fost posibil să găsească acel om cu care vrea să-și petreacă întreaga viață, fiind deja o doamnă căsătorită? Dar cel mai important, l-a găsit. Deodată, Natalia a început să-i fie milă de toate femeile din lume, pentru că niciodată nu vor experimenta ceea ce simțea ea acum. Stând în rochia Gucci și pantofii Jimmy Choo într-un hol murdar și deteriorat, era absolut fericită. În holul spitalului era, ca de obicei, neplăcut. Natalia nu a iubit niciodată spitalele. Când avea 12 ani, a căzut prost de pe leagăn și și-a luxat piciorul. Mama, fără să stea pe gânduri, a dus-o la spitalul orașului și a lăsat-o acolo peste noapte. Acea noapte Natalia nu o va uita niciodată. Patul de spital vechi, sunete ciudate din spatele zidului, doctori nepoliticoși și răi. Dar în această clinică de elită totul era complet diferit, dar totuși îi aducea aminte de amintiri neplăcute. În salonul din spatele ușii de sticlă, un bărbat în vârstă stătea pe un pat alb curat și se uita la un film pe un televizor plat, agățat de perete. Natalia s-a simțit ciudat. De ce trebuia ea să sufere în spitalul înfricoșător în totală singurătate, iar acest bătrân era înconjurat de grijă? Doar pentru că avea bani, iar ea nu? A realizat că se supără pe un om complet necunoscut. Costenco Natalia. Intrați! O femeie îngrijită, în vârstă, a ieșit din birou și a deschis larg ușa. Natalia a intrat într-o cameră mare și luminoasă, mobilată aproape ca o casă de vacanță. Aici era o masă din lemn, perne din blană pe canapeaua moale, era chiar și un șemineu. Aici cu siguranță nu era nimic din atmosfera spitalului, chiar și mirosul era plăcut, venind de la o lampă aromată de pe masa de cafea. Am venit să iau rezultatele. Analizele soțului dumneavoastră. Da, știu. Femeia a zâmbit cu dinții ei albi. A făcut un gest prietenos, invitând-o pe Natalia să se așeze. A avut plângeri de sănătate soțul dumneavoastră? Da, l-a durut inima, așa că am decis să-l trimit la dumneavoastră. Ei bine, puțin câte puțin, totuși vârsta. Uitați, vă rog. Doctorița a pus în fața Nataliei un teanc de hârtie într-un dosar alb ordonat. În copilăria ei, toate rezultatele erau scrise în fișa medicală cu o caligrafie îngrozitoare. Dar de ce unora li se dă totul, iar altora? Îmi pare rău, dar nu înțeleg nimic din asta. E bolnav. Nu este complet sănătos. Am vrut să văd și să vă bucur. Ah, da, desigur. Natalia a luat dosarul în mâini și a început să răsfoiască paginile, fără să citească textul. Și asta ce este? Analiza sângelui. Dacă nu aș fi știut câți ani are soțul dumneavoastră, aș fi spus că are în jur de 30. Este într-o formă excelentă. Doar că... Ce? Natalia s-a uitat cu speranță la doctor. Ei bine, nu vă speriați atât. Voiam să spun că are obiceiuri alimentare complet greșite. Când l-am examinat, a declarat că a mâncat un hamburger la micul dejun și că nu poate trăi fără mâncare nesănătoasă. E rău. Aveți grijă de alimentația lui. Da, bine. Desigur. Aici, la final, sunt recomandările mele și un meniu aproximativ pentru o săptămână. Perfect. Mulțumesc pentru muncă. Natalia și-a pierdut complet dispoziția. Nu vă faceți gris. Nu a fost inima. L-a durut doar mușchiul pectoral. Aici îl laud. Este activ în sport. La vârsta lui, puțin pot face asta. Și eu îl laud. Se antrenează mult. Dacă aveți întrebări, vă rog, scrieți-mi oricând. Femeia s-a ridicat, dând de înțeles că consultația s-a încheiat. Natalia a ieșit din birou și a rămas confuză în hol. Deci, sănătos ca un taur, i-a trecut prin minte. Și-a imaginat cum se va întoarce acasă, va fi încântată de vestea sănătății lui și el va dori neapărat să meargă cu ea în pat pentru sărbători. Singurul lucru care le limita intimitatea maritală erau asigurările Nataliei că inima lui ar putea să nu reziste, dar se pare că era în perfectă stare. În salonul unde bărbatul urmărea recent televizorul,
S-a auzit un zgomot. O asistentă tânără a intrat repede. Prin ușa de sticlă, Natalia a văzut că bărbatul zăcea în pat fără conștiință, iar doctorii care se agita în jurul lui îi măsurau tensiunea și încercau să-i pună un perfuzor în mână. O femeie în vârstă a fost scoasă din salon. Pleacă! Știu! Pleacă! Lăsați-mă cu el! Plângea ea printre lacrimi. Nu e nimic grav. Totul va fi bine. Are 82 de ani. Nu mă minți. Femeia a fost dusă în biroul medicului șef, iar Natalia continua să privească corpul slăbit al bărbatului în vârstă. Și odată, și de 2 ori. Încă o dată. Urmăriți pulsul. Se auzea din salon. E bine, asta e tot. Totul e bine. Alexei Dmitrievici, mă vedeți? Bărbatul în vârstă și-a deschis ochii și a privit din nou toți doctorii care tocmai l-au scos din moarte. Sunt bine, a spus el brutal. Plecați toți de aici. Vreau să fiu singur. Desigur, Alexei Dmitrievici. Doctorii au ieșit în tăcere din salon și s-au îndreptat spre treburile lor. Bărbatul a scos din dulap o geantă scumpă, a scos de acolo telefonul și a format un număr. Din biroul medicului șef a ieșit o femeie plângând. Părea mult mai calmă. Probabil că a fost calmă cu ceva. Văzându-și soțul, a zâmbit cu greu. Natalia i-a prins privirea. I s-a părut sau în ochii ei era regret. Olga Stepanovna conducea cu încredere. Se temea că la vârsta ei, având deja peste 50 de ani, să învețe să conducă, dar ginerele ei a decis să-i facă cadou o mașină germană nouă, așa că s-a dus imediat să obțină permisul. S-a dovedit că a conduce nu era atât de greu, iar a fi șoferiță i-a plăcut Olgăi Stepanovna încă din prima zi. Natalia stătea pe scaunul din față și răsfoia nervos hârtiile pe care le luase de la clinică. Mamă, nu mai accelera atât, te rog. Aici poți merge mai repede. Nu te distrage. Mă uit. Și ce vezi acolo? Tot ce a spus doctorul. Nimic periculos. Chiar și zahărul este în limite normale. Ce vei face? Olga Stepanovna a apăsat brusc pe frână, iar Natalia a fost pe punctul de a-și lovi capul de geam. Roșu, eu mă îngrijorez pentru tine. Crezi că nu înțeleg ce înseamnă să trăiești cu o persoană pe care nu o iubești? Te îngrijorezi pentru mine sau vrei și tu să obții o bucată? Cum îți este rușine? Am făcut totul pentru tine, iar eu ce-am primit pentru că am suportat soțul tău timp de 5 ani? Această rablă pe roți? Au mers o vreme în tăcere. Natalia a auzit cum mama începe să plângă. Nimic bun nu se putea termina. Erai atât de frumoasă, a început Olga Stepanovna, scoțând un șervețel de unică folosință. Toților băieților le plăcea. Serioza a fost la noi acasă. Îți amintești? Acum e bancher. Aproape de vârsta ta. Niciodată nu am comunicat cu el. Ei bine, e important? Inima de mamă simte legătura dintre voi. Îți amintești de Andrei Petrovici? Pe cine? Ei bine, Andrei. A fost șeful meu de departament. Mamă, el e mai în vârstă decât tine. Care e sensul să schimbi un bătrân cu altul? Oh, destul cu asta. Mai ales că am deja o persoană iubită. Ce? Te-ai îndrăgostit în el? Nu, ce spui? Și despre cine vorbești? Despre Kiril? Doamne, din nou cu el. E un sărăntoc. Mă iubește și eu îl iubesc. Nu-ți poți imagina cât de minunat este. Îți interzic pur și simplu. Nu-ți amintești cum s-a purtat cu fosta lui iubită? A fost cu ea fără dragoste. Nu avea bani, ea l-a ajutat. Asta e tot. Nu compara. Vreau să aud despre Kiril. Te gândești să trăiești într-o garsonieră și să lucrezi unde lucrează el, în cafenea? Nici nu te gândi la asta. Vei obține mult mai mult. Trebuie doar să ai puțină răbdare. Mașina a întors de pe autostradă pe un drum mic, înconjurat de pădure pe o parte și un gard înalt pe cealaltă. Dincolo de gard erau case frumoase. Acesta era exact cartierul în care visa orice fată venită din provincie să trăiască. Aici totul era atât de scump încât oamenii întâmplătorii se temeau să intre. Nu-ți face gris, draga mea. Am răbdat, dar acum trebuie să ai puțină răbdare. Nu l-ai iubit pe tată, mamă? Dacă nu era el, am fi trăit pe stradă. Da, nu era milionar, nu avea afaceri și nu mi-a dăruit niciodată o mașină,
dar eram tânără, neînvățată și cu un copil. Unde să mă duc? A trebuit să merg la el. Olga Stepanovna a suspinat. Mamă, nu știam. Nu e nimic grav. Groaznic era cum arătam când nu dormeam nopțile și lucram la fabrica de confecții. În acele vremuri nu vreau să mă întorc pentru nimic în lume, iar să trăiesc cu cineva pe care nu-l iubesc, mai ales că lui i-a mai rămas puțin de trăit. Mașina s-a oprit lângă un conac. Natalia a vrut întotdeauna să trăiască într-un astfel de loc. O pădure liniștită, pini seculari chiar pe terenul din fața casei, o terasă mare și pitorească, ideală pentru a bea cafea dimineața. Nu e minunat să adormi și să te trezești sub cântatul păsărilor departe de oraș, având în același timp confortul urban? Chiar și trăind în orașul ei mic din provincie, Natalia păstra fotografii cu vile de vacanță, visând că într-o zi va avea și ea o astfel de casă. Acum se întorcea în fiecare zi în acest loc, sperând să petreacă măcar câteva ore acasă singură. A simțit cum îi vin lacrimile și s-a întors repede de la mamă. Ce s-a întâmplat? Plângi? Olga Stepanovna i-a întors fața spre ea și a privit-o cu o privire plină de compasiune. Copilul meu, ai răbdare. Încă puțin și vei fi liberă, așa cum ai visat. Gândește-te câte lucruri vei putea face când vei fi liberă. Natalia și-a șters lacrimile și a ridicat ochii visători. Voi pleca imediat de aici. Voi trăi acolo unde e mereu soare, iar această casă nenorocită o voi vinde. Așa e, draga mea. Și voi conduce firma lui. Și cu siguranță îmi voi recăpăta numele de fată. Bravo! Așa e mai bine. Vezi câte lucruri minunate ne așteaptă înainte. Acum du-te și pregătește-i un hamburger gras și nesănătos și toarnă-i multă băutură carbogazoasă. Amândouă au râs. Natalia a luat geanta de pe bancheta din spate și, cu un gest elegant, și-a legat o eșarfă de mătase pe cap. Această eșarfă a fost primul cadou pe care l-a primit de la soț. În primii ani ai căsniciei lor, cerințele ei erau foarte modeste. Doctorul nu i-a permis să-l hrănească cu tot felul de prostii. A spus că sănătatea lui s-ar putea înrăutăți din cauza asta. Bietul de el, dar știi ce trebuie să faci. În liniște, cu grijă, conform planului nostru. Mulțumesc că m-ai dus, mamă. S-au îmbrățișat cu bâlă îndețe. Olga privea cu o privire rece prin geam în toamna sumbră. În aer s-a așezat tăcerea. Natalia zâmbea cu ultimele puteri. A ieșit repede din mașină și a pornit spre porțile aurii ale casei. În hol era miros de piele și parfum. Natalia s-a dat cu parfum înainte de a ieși din casă, iar mirosul nu se evaporase încă. A intrat în hol, a aprins lumina și s-a uitat cu atenție la ea în oglindă. Încă era foarte frumoasă. Mulțumesc mamei pentru nasul subțire și buzele pline, iar tatălui pentru silueta subțire. Parcă printr-o ironie a sorții, s-a născut o fetiță foarte frumoasă într-un oraș foarte mic. Natalia s-a zâmbit reflexiei sale. Mașina soțului era în curte, ceea ce însemna că a venit mai devreme decât de obicei și, probabil, acum lucrează acasă, la etajul 2. Să-l privească muncind nu-i aducea niciun fel de plăcere. Se certa cu cineva la telefon, folosea expresii vulgare și se comporta cu oamenii ca și cum ar fi fost nimic. Nu era clar ce era mai dezgustător, când se certa sau când spunea glumele lui proaste. În ambele cazuri, Natalia simțea rușine. S-a obișnuit cu rușinea în ultimii ani, căci dacă mergeau împreună într-un loc public, tuturor le era clar de ce o tânără frumoasă s-a căsătorit cu un milionar bătrân. Dragă, sunt acasă, a strigat ea în gol. Astăzi, sus era liniște. Natalia urca încet scările, începând să realizeze că era suspect. Ce ar putea face, în afară de a vorbi la telefon, a scrie e-mail-uri? Urăște asta și încredințează secretarei să doarmă. La vârsta lui, a adormi era o realizare, nu o întâmplare. Ușa biroului său era întredeschisă, dar acolo era foarte liniște. Pe scaunul de la birou era sacoul lui, iar la intrare stătea un diplomat. Ceva s-a întâmplat. I-a trecut prin minte Nataliei și inima i-a bătut mai repede. A intrat încet în birou, s-a uitat în jur, asigurându-se că soțul ei nu era acolo. În dormitorul lor comun nu era nici el, iar patul era făcut, așa cum trebuia. Asta înseamnă că nu s-a culcat. Dacă nu lucrează și nu se odihnește, de ce a venit acasă atât de devreme? Dragă, ești acasă? A chemat ea, dar nu a primit răspuns. Dacă era aici cu o amantă,
Ar fi preferat să nu vadă. Unde ar mai putea fi? Natalia a mers pe coridor până la capăt și a apucat mânerul celei mai de la urmă uși. În această cameră, Oleg își petrecea serile când dorea să fie singur și să se gândească la viață. Ușa s-a deschis ușor. Dragă? A făcut câțiva pași și s-a oprit de surpriză. Pe pat, cu fața în jos, zăcea soțul ei. Lângă el era o sticlă goală de coniac. Oleg, ce înseamnă asta? Ești în mintea ta. Trezește-te! L-a zguduit ușor de umăr, dar nu a avut nicio reacție. Cu cine vorbesc? Oleg. Nu te preface, nu e amuzant. L-a împins mai tare și abia acum a realizat că nu-i aude respirația. De obicei, când adormea beat, sfărăia atât de tare încât se auzea chiar și de la parter. Natalia și-a scos pantofii cu toc, s-a urcat cu picioarele pe pat și, folosindu-și toate forțele, l-a întors pe soț pe spate. Fața lui era complet albă, iar ochii deschiși. Fata a sărit înapoi de groază, ținându-și gura ca să nu strige. Oh, Doamne! A luat repede telefonul lui, care zăcea pe noptieră, și a format numărul de urgență. Alo! Soțul meu se simte rău. Nu știu, zace și nu respiră. Strada Lesnaia, casa 5. Te rog, mai repede. A depășit prima frică și s-a apropiat de fața lui, încercând să vadă semne de mișcare a mușilor. Cu o mișcare nesigură, a luat mâna lui și a palpitat pulsul. Nimic. Natalia s-a așezat pe podea lângă pat, privindu-le cu atenție pe soțul ei. Iată, totul, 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 a șoptit ea, s-a săturat și m-a săturat și pe mine, prostul bătrân. A întins mâna spre geantă, a scos o oglindă și și-a retușat machiajul. Încântată de cunoștință. Văduva Costenco. Ce părere aveți? Da, da. Văduva Costenco. A moștenit toată averea unui soț incredibil de bogat. Ah, ce dragoste au avut! Natalia a izbucnit în râs nervos. Deodată, privirea ei a căzut pe ceva alb lângă corp. S-a așezat pe pat și a luat în mână o sticlă goală de medicament și o notă. Cu mâinile tremurânde, Natalia a răsucit sticla căutând numele. Somnifer? Cu coniac? Asta e întotdeauna o idee proastă. Dragule! A desfăcut nota. Dragă mea Natalia, știu cât de mult mă iubești. Am simțit asta în fiecare zi și îți mulțumesc destinului că mi-am petrecut ultimii ani din viață cu tine. Te rog, înțelege-mă. Am dat faliment. Am atât de multe datorii încât nu știu ce să fac mai departe. Nu pot trăi așa. Ultima mea rugăminte pentru tine este să vinzi casa mea, mașina, iahtul și să plătești datoriile pe cât poți. Iartă-mă, soțul tău Oleg. Scrisoarea a căzut pe podea. Natalia stătea în mijlocul camerei, privindu-se în jur cu ochii plini de lacrimi. Ah, nenorocitule! A strigat ea la corpul soțului, fără să înțeleagă de ce. Ți-am dat 5 ani, ca să-mi lași datorii. Am suportat această față a ta, doar ca să iau credite. De ce mi se întâmplă asta? De ce? A scos telefonul și, cu mâinile tremurânde, a format numărul. Mama! A strigat Natalia în receptor și a început să plângă. Ușa a fost bătută insistent. Nu au trecut nici 10 minute, iar Olga Stepanovna era la ușa ei, bine că nu a apucat să plece prea departe. Natalia, fără simți forța în picioare, a deschis ușa de intrare și a alunecat pe perete până la podea. Olga s-a plecat spre fiica ei, privind-o cu ochi speriați. Ce s-a întâmplat? Doamne, ce ai pățit? Mama, suntem săraci. Ce spui? Mama, el a dat faliment. M-a rugat să vând totul pentru datorii. Mamă, m-a înșelat. Ei, unde este acel nenorocit? Olga Stepanovna s-a ridicat și, cu o hotărâre totală, a pornit spre scară. A murit. Mama, a murit. Ce? A întrebat Olga, stătea atât de confuză, încât nici măcar nu și-a dat jos haina de sus. Acolo, sus, a arătat Natalia cu mâna în sus pe scară. Mama s-a ridicat cu grijă. Natalia a auzit sunetul ușii care se deschidea și pașii mamei. L-ai găsit așa? Da, s-a îmbătat cu somnifere, nenorocitul. Natalia, dar tu nu ai făcut asta. Ce? Fiica a privit-o pe mamă cu neînțelegere.
Nu. Bine, bine. Am întrebat doar. Înseamnă că ți-a lăsat datorii în moștenire. Bine, să vedem cine pe cine. Unde își ținea banii? Olga Stepanovna s-a oprit brusc cu ochii nebuni. Aveți safe? În biroul lui, dar nu știu codul. Cum nu știi? Poate ziua de naștere sau ceva simplu. Amândouă au urcat repede în biroul soțului decedat, iar Natalia a deschis minibarul, care s-a dovedit a fi de fapt un safe destul de masiv. Încerc ziua lui de naștere, 2 mai. Fata a rotit butoanele și a tras de mânere. Nu se potrivește. Atunci ziua mea de naștere, 15 septembrie. Ce este asta? De undeva în depărtare s-au auzit sirene, iar acestea se apropiau evident. Olga Stepanovna a înghețat, așteptând să vadă ce se va întâmpla în continuare. Na, dracu, eu am chemat ambulanța. Ambulanța? Cui? Cadavrului? Nu am realizat imediat că a murit. Natalia, mai repede. Nu pot. Nimic nu se potrivește. Natalia a tastat data căsătoriei lor și a tras din nou de mânere. Seiful nu ceda. Aur, diamante, unde sunt toate bijuteriile tale? În dormitor, în comoda. Amândouă s-au aruncat în dormitor. Sunetul sirenei se apropia. Natalia a deschis câteva sertare, iar Olga Stepanovna a văzut multe cutii. Nimic. Ne vom descurca. Aici este suficient pentru câțiva ani de existență fără gris. Dă-n geanta. Panicându-se, au început să arunce toate bijuteriile în geanta de firmă Prada. Când s-a umplut cu coliere și brățări de aur, Olga Stepanovna a început să pună restul în buzunare, când, deodată, cineva a sunat la ușă. Așa, du-te și deschide. Tu locuiești aici. Doar să-i arăți acolo pe văduva îndurerată. Și încă ceva. Nu spune că a murit. Spune că nu știi ce s-a întâmplat cu el. Și lasă-te puțin să plângi. Doamne! În fața ușii stătea o întreagă echipă de medici. Probabil că veniseră din aceeași clinică de elită, pentru că o ambulanță obișnuită nu ar trimite la o astfel de adresă. Arătau pregătiți pentru orice, chiar și în cazul unei catastrofe naturale, știau ce trebuie să facă. Ei, unde este pacientul? Natalia a încercat să-și imagineze durerea și a lăsat o lacrimă să-i curgă. El este acolo, la etajul 2, în pat. Vă rog, salvați-le! Echipa a alergat sus, întâlnindu-se pe scară cu Olga Stepanovna. Ai, ce nenorocire! Atât de tânăr! A șoptit ea fals. Mama, tu unde ești? Ar fi trebuit să stai în cameră. Am decis să caut argintăria. Medicii ne vor suspecta cu siguranță. Ți-a căzut o lanț din buzunar. Pune-le, te rog. De sus s-a auzit o voce. Unul dintre medici o chema pe Natalia. Ea a împins rapid cu piciorul bijuteria căzută sub covor și a mers la chemarea medicului. În cameră, o asistentă tânără se apleca peste corpul lui Oleg, dar nu se întâmpla nimic altceva. Ce s-a întâmplat? De ce nu faceți nimic? A plâns tânăra văduvă. Ne pare foarte rău, dar este deja prea târziu. Cum adică prea târziu? Ajutați-le! Trebuie să o faceți. Natalia Petrovna, este imposibil. Acceptați condoleanțele noastre. Mașa, notează ora morții, ora 8. Natalia a observat ceasurile scumpe de pe mâna soțului decedat. Cum să le scape fără să fie observată? Căci acum cu siguranță nu o vor lăsa singură cu el. Acum va începe toată agitația funerară. Mai bine să creadă că sunt nebună, a decis ea și a căzut pe pat, îmbrățișând corpul soțului ei. Oleșca, nu mă părăsi. A simțit brățara ceasului și a încercat să o desfacă, dar mâna puternică a medicului a început să o împingă. Natalia Petrovna, totul va fi bine. Aveți nevoie de un sedativ. Iubitule, trezește-te. Știu că doar dormi adânc. Brățara, în cele din urmă, a cedat. Ceasul s-a desprins cu greu de mâna groasă și rece. Natalia nu a găsit nimic mai bun decât să-l bage în decolteu. Deodată a simțit o durere în umăr. Deasupra ei stătea asistenta cu o seringă. Acum te vei simți mai bine. Iată, deja mai bine. Leșe, ia-o și du-o în dormitor. Aici, se pare, a fost și mama ei, să stea cu ea. Conștiința se amesteca, a devenit cald și plăcut,
Nu voia să facă nimic. Natalia își amintea cum a fost așezată pe pat, iar lângă ea s-a așezat Olga Stepanovna. Ce ai pățit?" a întrebat ea în șoaptă. Totul este bine, mama. Acum totul va fi bine, a șoptit fericit Natalia, dându-i mamei ceasurile de aur. Și deja după câteva zile, o tânără frumoasă într-o rochie neagră de haute cauture mergea pe tocuri mari pe gazon, scufundându-se de fiecare dată în pământ. Pe fața ei curgea rimel, rujul se întindea, dar nu-i mai păsa. A corectat machiajul de atâtea ori în această zi lungă, încât a decis să nu mai piardă timp cu asta. Ce contează ce cred oamenii despre ea? Astăzi trebuia să se gândească la cel decedat. Natalia s-a apropiat de marginea mormântului și a privit înăuntru. Întunecat și rece, foarte curând acolo va fi coborât sicriul. O procesiune lungă de oameni foarte bine îmbrăcați s-a adunat la locul îngropării. În mulțime se auzeau discuții despre cel decedat, despre familia lui, cineva chiar discuta despre afacerea lui. Natalia mergea la coada procesiunii, gândindu-se că se evidențiază pe fundalul celorlalți în pantofii roșii. Nu degeaba a cerut soțului să-i cumpere pentru aniversare. I-a purtat doar de 2 ori, când el a dorit jocuri sexuale de ziua lui de naștere și astăzi la mormântarea lui. Sincer, evenimentul de astăzi îi aducea mult mai multă plăcere. Olga Stepanovna a băut deja câteva pahare de vin și abia putea părea tristă. Crezi că toți știu că el este falimentar? A întrebat fiica în șoaptă. Se pare că nu. Excelent! Înseamnă că putem cere un împrumut de la ei, înainte de a fugi în Argentina. Mama, oprește-te, ne privesc deja. Și cine este acea fată? Olga Stepanovna a arătat spre o tânără cu machiajul întins, o persoană îngrijită. Aceasta este fiica lui Mila, iar acolo este mama ei și fosta lui soție, Inga. Mila. De ce aud de ea abia acum pentru prima dată? Am văzut-o doar în fotografii. Oleg spunea că este prea independentă și nu vrea să fie fiica unui tată bogat. Dacă aș fi știut mai devreme, aș fi fost fericită să iau locul. Mama, mai încet. În fine, nu s-au văzut des. El i-a dăruit ceva, cum ar fi un apartament, dar ea nu locuiește acolo, ci cu mama ei. Oamenii au început să le arunce priviri, dându-le de înțeles că discuțiile lor deranjează. Olga Stepanovna a pus degetul pe buze, promițând să tacă. Sicriul a fost coborât încet în mormânt, iar rudele se apropiau pe rând să arunce o mână de pământ. Natalia a rămas mai mult timp lângă mormânt. Din exterior, părea că soția îndurerată nu poate să-și lase soțul să plece în lumea de dincolo, dar de fapt, ea îi trimite mental o blestem. Din cauza lui, va trebui să o ia de la capăt, poate chiar într-o altă țară. Natalia a simțit că trebuie urgent să bea, pentru a nu cădea în isterie. Își amintea că mama avea o altă sticlă de vin în mașină, iar sub privirile compătimitoare ale rudelor pe care nu le cunoștea bine, s-a îndreptat spre parcare. Chiar nu vrei să te despărți de el în mod normal? S-a auzit o voce din spate. Natalia s-a întors și a văzut-o pe Mila venind după ea. Ah, tu ești. Mă bucur că ai venit să-i onorezi memoria tatălui tău. Este din cauza voastră, a spus fata cu furie. Și eu ce am? El a decis singur să plece din viață. Ceva este foarte suspect. El a plecat din viață. Tu și mama ta ați fost întâmplător aproape și ați jefuit toată casa. Nu am jefuit nimic. Natalia s-a speriat de această perspicacitate. Era sigură că nimeni nu putea ști ce făceau ea și mama ei în timp ce așteptau ambulanța. Da, desigur. Ați luat din greșeală inelul meu. Când am aflat despre moartea tatălui, am vrut să iau inelul pe care el mi l-a cumpărat în Italia și nu am apucat să-l returnez. Nu am vrut să-l iau, pentru că era prea scump, dar ca amintire mi-ar fi plăcut să-l am. Am venit acasă când era poliția, am verificat toate sertarele, dar nu am găsit inelul. Nu ai căutat acolo. De unde să știu unde l-a ținut? Poate în safe? O să-l găsesc cu siguranță și ți-l voi da. Apropiindu-se de mașină, Natalia a realizat că nu va scăpa ușor de fiica insistentă a lui Oleg și a făcut pe cineva că a venit să ia șervețele. Nu poți scăpa. Tu l-ai omorât. Cine ești tu? A izbucnit Natalia, dar s-a oprit la timp. Sufăr la fel de mult ca tine, poate chiar mai mult. Totuși, am trăit cu el mulți ani, iar tu l-ai văzut de 2 ori în viață. Ați trăit bine împreună, dacă nici măcar nu știți că ne-am văzut regulat. Ce?
Natalia a făcut o față surprinsă. Da, ne-am comunicat pe Skype. Ah, asta. Da, știu. Foarte de familie. Și acum, scuză-mă, dar trebuie să fiu singură. Crezi sau nu, dar abia îmi stăpânesc lacrimile. Mila a zâmbit ironic și s-a întors la cimitir. Natalia a suspinat ușurată. A găsit pe bancheta din spate o sticlă de vin și a făcut câteva înghițituri mari cu plăcere. Se părea că acum nu era momentul, dar Natalia trebuia să-l vadă. Pentru prima dată în viața ei, a venit la Kiril fără să sune. A trecut pe lângă el și deodată a simțit o dorință puternică de a-l îmbrățișa și de a împărtăși tot ce s-a întâmplat. De la moartea soțului, Natalia a fost atât de ocupată și moralmente distrusă, încât nu a putut găsi puterea să-i povestească lui Kiril despre cele întâmplate. Acesta era, probabil, singurul moment fericit din ultimele zile. El a visat atât de mult ca iubita lui să se elibereze de soțul ei vechi, iar acum ea va bate la ușa lui cu o veste bună. Pe drum, Natalia a cumpărat vin din supermarket. De obicei, aducea alcool dintr-un butic de elită, dar acum nici ea nu știa câți bani are și cât timp îi vor ajunge. Îi părea în continuare că falimentul este o glumă și că, de fapt, această casă și această mașină vor rămâne cu ea pentru totdeauna. Cel puțin, nimeni nu a venit încă să-i ceară să plece. Olga Stepanovna a considerat, de asemenea, că este posibil ca văduva să locuiască în casa ei, iar nota de adio nu au arătat-o nimănui și au decis că asta îi va salva de problemele viitoare. Natalia a apăsat pe butonul soneriei de la ușă, s-a auzit un foșnet și încuietoarea s-a întors de câteva ori. Pe prag stătea Kiril, ca întotdeauna irezistibil, uimitor de proaspăt, pentru ora 10 dimineața și îmbrăcat doar în pantaloni de training. Wow! Ce surpriză! A zâmbit el cu bâlâândețe. De ce nu ai sunat? Am decis să verific cu cine te distrezi aici, cât timp nu sunt. Intră, te voi prezenta. Natalia a intrat în apartament și a făcut pe cineva că caută iubita. Poate că s-a ascuns deja în dulap? Poate. Tu, mai ales, nu intra în baie. De ce? Pe cine ascunzi acolo? Pe nimeni. Pur și simplu am un haos acolo. Natalia a ridicat sprâncenele și, după ce și-a dat jos încălțămintea de stradă, s-a apropiat de baie. Kiril i-a pus mâna pe talie și a încercat să o ducă în direcția dormitorului. Ei bine, ce? Chiar ești gelos? De ce să ne facem aceste intrici? Hai să mergem mai bine în pat. Ascunzi ceva, Kiril? Lasă-mă. Trebuie să mă uit. Lasă-mă. S-a zbătut cu greu din îmbrățișările lui, a alergat la ușa băii și a deschis-o. Nu era nimeni acolo. Am glumit. Chiar ai crezut că ascund o iubită? Natalia s-a înroșit puțin și a izbucnit în râs. Îmi pare rău. Nu sunt eu însămi în ultima vreme. Da, am observat. Nici măcar nu răspunzi la mesaje. S-a întâmplat ceva. S-a întâmplat. A scos din geantă o sticlă de vin. Scoate paharele. Avem de sărbătorit. Hai, nu mai întârzi. Kiril a turnat vin în pahare, iar Natalia a ridicat un toast. Iubitule, vreau să beau pentru împlinirea dorințelor. Am vrut asta de atât de mult timp. Dragostea noastră a supraviețuit unor încercări teribile. Și iată, în sfârșit, sunt doar a ta. Nu înțeleg. Ce vrei să spui? El ce? Da, acum sunt văduvă. Asta înseamnă că sunt o femeie liberă. Nu se poate. Kiril a sărit de bucurie pe pat. Așteaptă. Serios? Complet. Așa că acum, dacă vrei să-mi faci o propunere de căsătorie, voi accepta cu plăcere. Desigur, voi vrea. Te glumești? Asta înseamnă că acum nu trebuie să ne ascundem și pot în sfârșit să mă mut la tine? Natalia a lăsat paharul jos și s-a bâlbâit. Kiril a observat dezamăgirea ei. Ceva nu este în regulă. Există o mică problemă. Înainte de a pleca la domnul, acest nenorocit a reușit să dea faliment. Acum casa lui, afacerea și toți banii lui pot fi luați de mine în orice moment. Amuzant. Am suportat totul pentru moștenire, iar el mi-a lăsat doar datorii. Cum așa? Așteaptă. Nu înțeleg nimic. Ai spus că este foarte bogat. Nu a cheltuit totul. Trebuie să fi rămas ceva. Testamentul va fi citit mâine.
dar mă tem că tot ce este pe numele lui va trebui să vând. Kiril a băut vinul dintr-o dată și s-a uitat la podea. Ei, unde locuiești acum?" a spus el încet. Deocamdată acasă, dar nu știu unde voi locui mâine. Poate că ne vom închiria un apartament împreună? Mă voi gândi. Nu mă așteptam la o astfel de întorsătură. Acestea sunt problemele mele și mă voi descurca cu ele, dragule. Poate că ne vom muta împreună în altă țară și vom începe totul de la zero. Ce altă țară? Am aici un loc de muncă și, în general, am convenit altfel. Voiam să locuim în casa ta. Eu aș conduce afacerea lui. Afacerea nu mai există. Am verificat în registru. Firma lui a dat faliment cu o zi înainte de moartea lui. Bine, atunci mă voi muta la tine și apoi vom decide ce să facem. Unde? Te gândești să locuiești aici împreună? Kiril s-a ridicat și a început să se plimbe prin cameră, gândindu-se la ceva. Știi, mai bine să pleci. Ce? Natalia s-a uitat la el cu uimire. Cineva ar trebui să vină la mine. De fapt, aștept pe altcineva, nu pe tine. Asta e interesant. Cine? Ești sigură că vrei să vorbim despre asta? Să fim sinceri. Nu ne potrivim. Ești cu mult mai în vârstă. Nu mă interesezi. Nici măcar nu am o profesie, dar îmite experiență de viață. Te iubesc așa cum ești. Destul. Kiril a lovit cu pumnul masa și s-a uitat furios la Natalia. Ne despărțim chiar acum. E clar. Pleacă. Așteaptă. Cum? Nu mă mai iubești? Nu te iubesc. Cât de repede ți-au trecut sentimentele când ai realizat că nu mai sunt bogată. M-ai descoperit. Acum adio. Kiril a râs și s-a întors. Ai fi putut să-ți dai seama mai devreme. Natalia și-a strâns lucrurile și, fără să-și pună tocurile, a ieșit în coridorul comun. Ușa s-a închis cu zgomot în urma ei. Nu-i venea să creadă că bărbatul pe care îl iubea putea să-i facă așa ceva. Probabil că a glumit din nou și acum va deschide ușa și o va lăsa să intre înapoi. Dar nimic nu se întâmpla. Din apartamentul lui se auzea muzică tare. Liftul a ajuns la etaj, iar din el a ieșit o femeie îngrijită de aproximativ 50 de ani, îmbrăcată într-o haină scumpă. S-a speriat puțin de Natalia, dar apoi și-a amintit de regulile bunelor maniere și a salutat-o indiferent. Femeia a apăsat pe soneria apartamentului lui Kiril. Nu se poate să-i pese atât de puțin cu cine doarme pentru bani, s-a gândit Natalia, când ușa s-a deschis și omul ei iubit a lăsat-o pe noua lui iubită să intre. Din spatele ușii s-a auzit râs. La secția de poliție era puțin aglomerat. Doi bărbați beți stăteau liniștiți în coridor, așteptându-și rândul. Judecând după fețele lor, s-au bătut serios între ei și acum vor fi nevoiți să justifice comportamentul lor indecent. Natalia a decis să se uite în altă parte. Bărbații beții aminteau de vremurile când tatăl ei venea acasă beat, făcea zgomot, cerea ceva de la ea și de la mamă, putea să spargă o farfurie. Pe coridorul lung, un polițist se apropia cu pași ritmici. Natalia nu înțelegea rangurile, dar după tonul autoritar al acestui om, l-a recunoscut ca fiind șeful. Natalia Petrovna, veniți cu mine. A ascultat și a intrat într-o cameră goală, slab luminată, unde mobilierul consta doar dintr-un birou și două scaune. I-a venit imediat să plece, dar a învins și s-a așezat pe scaunul indicat. Aici se poate fuma? A întrebat Natalia, deși nu avea țigări. Vroia doar să înceapă discuția cumva, pentru a destinde atmosfera. Din păcate, nu. Așteptați puțin. Probabil că vă amintiți că ați fost deja interogată de un polițist în ziua morții soțului dumneavoastră. A fost acasă. Vă amintiți? Natalia a dat din cap. Ei bine, au apărut câteva detalii și a trebuit să vă chem pentru un nou interogatoriu. Trebuie să recunosc că nu mă amintesc ce am spus în acea zi. Eram prea supărată. Apoi medicii mi-au injectat ceva sedativ. A fost o formalitate. Era evident că este sinucidere. Atunci părea evident. Natalia și-a ridicat privirea spre bărbat. El o privea de sub sprâncenele lui frumoase. Ar fi putut fi un model internațional, dacă ar fi lucrat puțin la expresia feței. Fața era neprietenoasă și, în același timp, obosită. Vreți să spuneți că acum aveți îndoieli în legătură cu asta? Voi fi sincer. Am primit informații noi,
iar acestea pun la îndoială toate concluziile anterioare. Ce informații? De la cine? Nu ar trebui să spun asta. Spuneți-mi, vă rog, ce ați făcut în ziua crimei? Am venit acasă la 7. Soțul meu era deja mort. Se pare că am stabilit asta și data trecută. Ce făcea mama dumneavoastră în casă? Locuiește cu dumneavoastră? Nu, m-a dus acasă. Obișnuia să facă asta des. Cine a descoperit cadavrul? Dumneavoastră sau mama dumneavoastră? Eu l-am găsit pe soțul meu și am sunat imediat la ambulanță. De ce toate aceste întrebări? Știți deja totul. Spuneți-mi. S-a plecat mai aproape, observând cu atenție reacția Nataliei la cuvintele sale. Nu a dispărut nimic din casa dumneavoastră. Natalia a simțit cum sângele îi urcă în față și s-a abținut cu greu să nu se ridice și să plece de furie. Mila. Nenorocita aia a decis să se plângă de inelul meu. A realizat imediat. Nu înțeleg despre ce vorbiți. Toate lucrurile mele sunt la locul lor. Desigur. Este casa dumneavoastră și știți mai bine. Dar avem un martor care susține că din casă au dispărut multe lucruri de valoare. Aur. Bijuterii. Nu ați observat? Nu. Toate lucrurile mele sunt la locul lor. Unele bijuterii le am mereu cu mine în geantă, altele în mașină. Mă aflu adesea la evenimente și în călătorii și mi-e incomod să intru acasă să mă schimb. Acum aveți bijuterii în geantă. Le puteți arăta? Natalia avea în geantă $5.000, un Snickers neconsumat și un spray cu gaz, pe care l-ar fi folosit cu plăcere acum. Acum am doar cele necesare. Nu consider că este potrivit să mă îmbrac atât de repede după moartea soțului. Încă sunt în doliu. Polițistul a privit-o demonstrativ la rochia ei colorată. Asta este ultimul cadou al soțului meu decedat. Deci susțineți că nu a dispărut nimic? Da, așa susțin, pentru că locuiesc acolo și știu mai bine decât o fetiță mincinoasă, care a fost răsfățată de mică cu tot ce a vrut, și dacă nu mai aveți întrebări pentru mine, aș dori să plec. Am o întâlnire cu psihologul, pentru că, dacă ați uitat, am avut recent o pierdere mai mare decât dispariția unor cercei de aur și inele. Natalia s-a lăsat pe spătarul scaunului, fiind în stare de șoc din cauza propriei sale reacții. Nu-i rămânea decât să sper că un astfel de comportament la secția de poliție îi va fi iertat datorită respectului autorităților față de numele ei. De data aceasta a fost așa. Bine, asta este tot ce voiam să vă întreb. Vom efectua o nouă percheziție și vă vom chema din nou, dacă va fi necesar. Sper că nu va fi necesar. La revedere! Natalia a tras de mânerele ușii, dar acestea erau închise. A făcut un pas înapoi și și-a încrucișat brațele, așteptând ca polițistul să se comporte ca un gentleman și să-i deschidă ușa. Nici ea nu putea înțelege de ce îndrăzneala și sângele rece au învins atât de repede toate suspiciunile lui. Sau poate nu le-au învins. În orice caz, acum ea era liberă. De îndată ce bărbatul a deschis ușa cu cheia grea, Natalia a început să meargă repede pe coridor, departe de bețivii zgomotoși și de polițiștii insistenți. Olga Stepanovna stătea confortabil în fotoliu, cu picioarele pe un taburet mic. O durea gâtul și încerca să nu se miște, pentru a nu lăsa compresa să cadă. A auzit imediat tocurile Nataliei, care băteau furios pe alea de piatră de lângă casă. Cheia din broască s-a întors, iar în coridor a pătruns ca un uragan. Mama, nu poți să-ți imaginezi ce s-a întâmplat acum. Ochii Nataliei erau plini de furie și ea respira greu. Să te așezi, draga mea, liniștește-te. Ce s-a întâmplat? Am fost acum la secție și... Nu apucase să termine, când cineva a bătut la ușă. Ai invitat pe cineva? Nu, dar aștepți pe cineva? De mult nu. Amândouă s-au ascuns. Bătăile s-au repetat, mai insistent, astfel încât geamurile au început să tremure. Natalia a făcut câțiva pași spre ușă. Nu deschide. Vom face ca și cum nu suntem acasă. Nu am chef să vorbesc cu nimeni astăzi. Dar poate e ceva important? Atunci ar fi putut să sune. Am închis telefonul. Mi s-a întâmplat ceva. Nu poți să-ți imaginezi. Bătăile s-au repetat atât de tare, încât părea că ușa se va sparge. Deschide! Hai! A strigat o voce masculină puternică de afară. Te-am văzut că ai intrat în casă. Natalia s-a apropiat timid de ușă și a privit prin vizor.
Pe prag stăteau 3 bărbați puternici în jachete de piele negre. A văzut astfel de oameni doar în filme. Olga Stepanovna, uitând de durerea din gât, făcea gesturi energice fiicei sale să se îndepărteze de ușă. "Cine e acolo?" a strigat Natalia, încercând să nu-și dezvăluie frica. "Prieteni ai familiei." Bărbații au chicotit. "Deschide, avem de vorbit." "Ei, Oleg nu e acasă," a spus Natalia dintr-o panică inexplicabilă. "Ne crezi proști?" "Victor, hai!" 2 bărbați s-au retras, iar unul a luat avânt și a lovit ușa cu umărul. Natalia a sărit înapoi când ușa a crăpat, iar după a doua lovitură s-a deschis larg. În coridor au intrat 3 bărbați uriași, fiecare având aproape 2 metri înălțime. "Ne datorează bani. Vom lua câteva lucruri." Olga Stepanovna s-a ascuns în spatele fotoliului, când bărbații au intrat în cameră și au început să deschidă sertarele. În unul dintre ele au găsit câțiva bani cash și câteva ceasuri ieftine. Cei mai mari dintre ei au tras ușa minibarului și au scos tot ce puteau ține în mâini, câteva sticle de coniac și vin de colecție. "Dă jos bijuteriile," i-a spus el Nataliei. Mâinile ei s-au răcit, degetele nu o ascultau, dar s-a temut să nu execute un astfel de ordin. Din păcate, purta cele mai dragi cercei cu diamante mari și un brățară din același set. Totul împreună valora 1,5 milion de ruble. Bărbații au căutat prin camerele de haine din coridor și s-au îndreptat spre ieșire. Pe prag, se pare că liderul dintre ei s-a întors și a spus foarte serios: 5 milioane, până la sfârșitul săptămânii, altfel data viitoare, în loc de ușă, va fi capul tău. Băieții au plecat, lăsând femeile în stare de șoc total. Olga Stepanovna s-a apropiat de fiica ei, ajutând-o să se recupereze după cele întâmplate. "Ești bine? Te-ai speriat? De ce ai dat cerceii?" "Mamă, i-ai văzut?" "Și ce?" "Mari, dar proști. Am dat cerceii degeaba. Am fi putut să-i vindem și atunci. Înțelegi că mi s-a amenințat acum? Atunci trebuie să mergem la poliție." "La poliție?" "Nu, nu se poate. Am fost tocmai astăzi la poliție. M-au interogat." "Ce? De ce tocmai acum? Suspectează ceva?" "Suspectează. Mamă, Doamne, de ce mi se întâmplă toate acestea?" Natalia a început să plângă și și-a lăsat capul pe umărul mamei. Avocatul s-a dovedit a fi un bărbat plăcut, puțin mai gras, cu ochi mari și întunecați. Avea o barbă deasă, care îi trăda vârsta prin câteva fire de păr alb. În birou au început să se adune oameni pentru a asculta ultima voință a defunctului, pe care acesta o exprimase în ultima versiune a testamentului său. Tot ce se știa era că Oleg reușise să-și schimbe testamentul cu câteva zile înainte de moarte, astfel că rudele nu știau deloc la ce să se aștepte. Natalia nu înțelegea dacă cineva știa despre falimentul său sau dacă toți vor afla abia acum. Se pregătea să-și exprime surprinderea când avocatul va citi că Oleg a pierdut toți banii și a lăsat rudelor doar datorii. Astăzi arăta deosebit de elegant, pentru a sublinia statutul de văduvă bogată. Rochia de mătase neagră, o blană ușoară de nurcă, pantofi de la Prada. În ciuda incidentelor neplăcute de cu o zi înainte, nu se gândea să renunțe la a purta ceva elegant, așa că astăzi avea diamante de câțiva carati în urechi. Nu erau la fel de scumpe, totuși, ca cele pe care le-au furat taci brute. "Nu am întârziat." Cu zgomot a intrat Olga Stepanovna și și-a aranjat elegant coafura. "Salut, draga mea." S-a așezat lângă fiica ei. "Acum vom vedea cine l-a iubit cu adevărat." Ce haos va începe când toată lumea va înțelege că tatăl lor i-a lăsat fără un ban. "Mamă, mai încet, te vor auzi." "Oh, și asta e aici." Olga Stepanovna a dat din cap spre Mila, care se făcea că este sfântă, dar spera să obțină câteva milioane. Cel puțin nu vin băieții la ea și pentru asta îi mulțumește. "Ascultă, Natalia, am găsit un bărbat interesant pentru tine, fostul soț al unei cunoscute de-a mea, aproape de 70 de ani, cu o afacere mare în construcții, aproape fără rude." "Taci, mamă, începe. Gândește-te la asta. Fiică, gândește-te." Avocatul a închis ușa de sticlă a biroului său și a invitat pe toți cei prezenți să ocupe locurile libere. "Doamnelor și domnilor," a început el cu o voce profundă, "ne-am adunat aici dintr-un motiv trist. Vă rog să acceptați condoleanțele mele. Așa cum știți, defunctul a lăsat un testament,
iar acum îl voi deschide și voi citi. Acesta va intra în vigoare imediat după citire. Așadar, avocatul a tăiat cu un cuțit plicul sigilat și a început să citească. Dragii mei prieteni și membri ai familiei, aceasta este ultima mea voință și vă rog să o tratați cu tot respectul. Sunt în perfectă sănătate și îmi dau seama pe deplin de ceea ce scriu. Voi începe cu o veste neplăcută, pe care nu am îndrăznit să vă spun în timpul vieții. Sunt falit. Din cauza unei afaceri nereușite, compania mea, marea mea realizare din întreaga viață, a dat faliment. Această veste m-a afectat la fel de mult cum vă afectează acum pe voi. Am investit atât de mult efort în dezvoltarea acestei companii, încât nu pot suporta moartea ei. În cameră s-a auzit un suspin. Se pare că nimeni nu știa despre situația financiară. Natalia a mimat uimirea, dar a continuat să joace rolul de văduvă exemplară. O femeie a scos pastile, alta și-a șters lacrimile cu o batistă. Olga Stepanovna a dat din cap, ceea ce semăna mai mult cu compasiune pentru toți cei prezenți. Avocatul a continuat. Din cauza eșecurilor care au afectat afacerea mea, am fost nevoit să vând cea mai mare parte a proprietății mele, și anume casa din Sochi, toate mașinile, apartament din Moscova, iahtul din Sochi, casa din suburbiile Moscovei. Din păcate, aceste fonduri nu au fost suficiente pentru a acoperi toate datoriile. O mare parte din datoriile mele va muri odată cu mine, dar va trebui să plătesc câteva lucruri. Obligația de a plăti restul o pun pe seama soției mele, Natalia Petrovna Kostenko, care a fost sprijinul și suportul meu în toți acești ani și căreia îi mulțumesc. Cei prezenți s-au uitat cu o ușoară ironie la văduvă și mama ei. Natalia a simțit cum îi urcă culoarea în obraz și și-a acoperit fața cu mâinile, mimând o extremă tristețe după soț. Totuși, nu era atât de rău. Există și vești bune, dar doar pentru o singură persoană. Pe lângă compania principală de construcții, dețin o mică afacere, și anume o firmă de avocatură. O las moștenire fiicei mele, Mila, în deplina ei dispoziție. Vă mulțumesc tuturor celor prezenți și sper că nu mă urâți, tatăl și soțul vostru iubitor. Toți au stat ca înfipți. În birou era o tăcere moartă. Un bărbat în vârstă a fost primul care a spart tăcerea. Asta e de necrezut. El a risipit totul, iar pe prima sa fiică nici măcar nu a menționat-o în testament. Așa ceva se întâmplă, a răspuns avocatul sec. Ce? Așa ceva se întâmplă. Cum se poate contesta? O voi da în judecată, se revolta bătrânul. Probabil că părâtul nu va apărea. Dacă nu mai aveți întrebări, vă propun să încheiem întâlnirea noastră. Dacă aveți nevoie de o cafea sau apă, în biroul din vecin este o mică bucătărie, iar pe fiica menționată în testament, Mila, o rog să rămână pentru completarea documentelor. Vă mulțumesc! Mulțimea a început să se îndrepte încet spre ieșire. Natalia a alergat spre bucătărie și a băut cu sete un pahar cu apă din dozator. Ce ticăloasă! Olga Stepanovna s-a așezat pe canapea lângă fiica ei cu o ceașcă de cafea. De ce i-ar reveni ei ceva? Și ce ar fi dacă ai adopta-o? Ești în toate mințile. Are mamă. Asta înseamnă că trebuie să facem apel. Ai trăit cu acest om, nu ea. Nu-i revine nimic. Mamă, destul, sunt obosită. Natalia s-a sprijinit cu fruntea de peretele rece. 5 milioane nu sunt o glumă. Dacă crezi că voi vinde mașina și casa, te înșeli. Nu am nicio legătură cu acest idiot și nu am de gând să plătesc pentru el. Cum adică nu vei vinde? De unde să iau bani? Îți spun, am un cunoscut necasatorit. Îl vei cuceri repede, iar el, la vârsta lui, cu greu va rezista. Pentru el, aceste 5 milioane sunt nimic, câștigul pe o lună. Și poate te vei căsători cu el. Nu mai are mult. Am mai auzit asta, nu mai are mult. Aici am crezut și noi așa. Și iată unde am ajuns. Mila a intrat în bucătărie, iar toți au tăcut instantaneu. În aer era o tensiune atât de mare, încât putea fi tăiată cu cuțitul. S-a apropiat de canapea și s-a așezat lângă Olga Stepanovna. Ce repede ai venit, draga mea! Ce? Firma s-a dovedit a fi mică. Încă nu am început, a răspuns Mila. Am ieșit să mănânc ceva. E o firmă bună, nu-ți face griji pentru viitorul meu. E în mâini sigure, în mâinile mele. Olga Stepanovna s-a ridicat demonstrativ și a ieșit.
Era neplăcut să asculte astfel de concluzii de la singura persoană care a avut noroc astăzi. Era convinsă că doar fiica ei merita tot ce e mai bun, dar toți s-au conspirat să o înșele, dar nu-i nimic. Va găsi o modalitate de a-și îmbunătăți viața comună cu fiica ei. Situația ta e neplăcută, a spus Mila, ca și cum ar vorbi în gol. Dar tu ai totul minunat. Nu înțeleg, explică-mi, cum s-a întâmplat că eu l-am văzut în fiecare zi, îndeplineam toate capriciile lui, iar singura valoare din testament a ajuns la tine. Când l-ai văzut ultima dată? Așa se numește fiică. Nu te-am văzut la niciunul dintre zilele lui de naștere. Pot să-ți spun același lucru. Nu te-am văzut la niciunul dintre zilele lui de naștere. A sărbătorit de câteva ori, atât cu familia anterioară, cât și cu colegii, și singur în Italia. Cu familia anterioară? Vrei să spui că venea la voi în fiecare an? Da, și de asemenea de ziua mea. Deci, de 2 ori pe an. Interesant că te-ai întâlnit cu el în fiecare zi, dar tu nu știai asta. Despre ce vorbeați? Și ce? Vorbea și cu fosta soție. Nu prea. Și nu te fă că ești geloasă. El venea la mine, nu la ea. Mai degrabă așa. El o suporta pentru a putea vorbi cu mine. Nu înțeleg nimic. Natalia s-a așezat pe canapea lângă Mila. Totul e simplu. Eu eram singura din mocila voastră care nu pretindea la banii lui și îl iubea pe el. Era un om bun, dacă nu știai. Natalia și-a amintit de atingerile lui neplăcute și de dinții lui mereu murdari. Da, era greu să-i vadă umanitatea în toate acestea. Ești singura sfântă aici, asta am înțeles deja. Dar dacă nu te interesau banii, de ce ți-a lăsat compania? Ar fi putut să-ți transmită doar salutul în testament. E simplu. Aceasta este compania mea, a răspuns Mila calm. A fost ideea mea. I-am spus despre ea tatălui, iar el a decis că un astfel de plan de afaceri ar putea aduce bani buni. Îți amintești că ne-am întâlnit pe Skype? Pe lângă afacerile noastre familiale obișnuite, discutam despre strategie. El discuta cu tine despre strategie. Ești doar un copil. Asta era problema. A înființat compania pe numele lui, dar eu eram cea care conducea, de fapt. Într-o săptămână voi împlini 18 ani, documentele vor fi gata și voi putea deveni oficial proprietara. Ești un geniu adolescent, nu-i așa? A întrebat Natalia ironic, deși deja înțelegea că aici a pierdut complet. Cam așa. O fiică obișnuită de milionar ar duce o viață frumoasă, iar eu iubesc să învăț. M-a interesat întotdeauna dreptul. Tatăl meu a apreciat asta și m-a ajutat. Ai reușit frumos. Iar tu ești în mare dificultate. Nu te invidiez deloc. Mila s-a ridicat de pe canapea. Care sunt planurile tale? Vei găsi un alt bătrân bogat și vei aștepta să moară? Se pare că nu mai cred în un astfel de plan de afaceri. Știi ce? Vino să lucrezi cu mine. Ce? Din uimire, Natalia nu a putut să-și stăpânească emoțiile. Asta a amuzat-o pe Mila, care a început să râdă. Oh, îmi pare rău. Asta e o glumă nepotrivită. Vorbesc serios. Ai o datorie uriașă. Cum o vei plăti? Și apoi, ești încă tânără. Poți să-ți faci o carieră și să nu depinzi niciodată de bărbați. Îți voi plăti salariul și pentru a obține bani, nu va trebui să aștepți să moară cineva. Îți mulțumesc. Desigur. Natalia a suspinat greu. Ai, gândește-te. Eu, ca un geniu tânăr, afirm că acesta este singurul tău șans în viață. Mila a ieșit din bucătărie, iar Natalia a rămas cu privirea pierdută. Nu putea să înțeleagă dacă aceasta era o ironie răutăcioasă sau o mână de ajutor. Olga Stepanovna nu locuise în casa de la țară de mult timp. Ginerele i-a dăruit-o vara trecută. I-a plăcut imediat natura, dar era greu să ajungă în oraș, așa că a cerut o mașină de ziua ei. Acum trăia în confort deplin, dar tot visa la mai mult. În planurile ei era un apartament în centrul orașului, într-un nou bloc de lux cu o renovare splendidă. Sunetul ușii a surprins-o pe Olga Stepanovna. Nu se aștepta la oaspeți și plănuia să petreacă seara uitându-se la un serial în totală solitudine. Cine e? A întrebat ea cu neplăcere. Fiica ta. Deschide. A răsunat o voce cunoscută. Ușa s-a deschis. Ce surpriză! Și fără să suni? Natalia stătea pe prag cu 2 valize.
Cum să vin fără să anunț? Te-am avertizat cu o săptămână în urmă că mă dau afară și că mă voi muta la tine. Natalia a tras cu greu lucrurile în casă. Am crezut că nu ești serioasă. Acum vezi că sunt foarte serioasă. Unde pot pune valizele? Sunt murdare. Șoferul le-a pus direct în băltoacă. Pune-le pe covor deocamdată. Dar stai mult? Natalia și-a desfăcut eșarfa și a privit obosită la mamă. Desigur, nu se aștepta ca aceasta să se bucure, dar ar fi putut măcar să se facă că se bucură. Cum va fi, mamă? Ai ceva de mâncare? Nu am mâncat de dimineață. Am doar cafea și ciocolată. Nu am comandat nimic. E bun. Natalia și-a dat jos paltonul și s-a așezat la masă. Mama a privit-o evaluativ. O rochie urâtă, lărguță, blugi obișnuiți și pantofi cu talpă joasă. De ce te uiți așa, mamă? Dar mă simt bine. Da, doar așa. Ești bine. Ești cumva diferită. E totul în regulă cu mine? Ei bine, cum să-ți spun, în ultima lună, cred că am murit și m-am reîncarnat din cauza tuturor acestor probleme, dar în general sunt bine, mamă. Am plătit datoriile lui Oleg și încep, să zicem, o viață de la zero. Ai plătit datoria? 5 milioane acelor bărbați înfricoșători? Oh, spune-mi repede, de unde ai avut atâția bani? Se pare că fiica mea a învățat să atragă bogați, în timp ce eu mă uit la seriale. Nu voi ajunge niciodată la nivelul tău. E simplu. Am luat un credit. Natalia a tras cutia cu bomboane de ciocolată mai aproape și a început să mănânce cu poftă. Nu mă speria. Știi ce este un credit? Trebuie plătit. Și cum vei face asta? Mai ales că cine îți va da credit? Nu ai avut niciodată un loc de muncă. N-am avut, dar acum am. M-am angajat. Mamă! Ce surpriză! Olga Stepanovna s-a așezat lângă fiica ei. Unde? Cum? La Mila, la firma ei. Deocamdată ca secretară, dar ea îmi va plăti cursurile și în timp mă voi transfera la economie. Credeam că ești serioasă. A râs mama și a mușcat dintr-o bomboană. Sunt serioasă. De fapt, lucrez acolo de săptămâna viitoare. Olga Stepanovna s-a anecat cu bomboana și câteva minute a fost complet confuză. Cum poate fi că fiica ei nu a reușit să profite de frumusețea ei și a mers la o muncă adevărată? Natalia părea împăcată, ceea ce provoca și mai multe întrebări. Inima de mamă îi spunea că este doar la suprafață, dar acum nu era momentul să facă scandal și să o învețe cum să trăiască. Bravo! Atât a putut să scoată Olga Stepanovna și-au terminat cutia de bomboane în tăcere. Iată-ți locul de muncă. Îți place tot? Mila a arătat spre o masă mică lângă fereastră. Biroul era decorat cu mult gust, era suficient loc și exista chiar o cameră specială pentru odihna angajaților. Natalia nu știa că în birouri moderne poți să te simți aproape ca acasă. Sincer, îmi place, chiar foarte mult. Văzând-o pe Mila dimineața, Natalia a simțit cum îi se strânge inima, fie de invidie, fie de dorința de a fi la fel. Această fetiță mică era atât de încrezătoare și independentă, încât voia să o asculte și să facă tot ce spune ea. Minunat! Astăzi, sarcina ta principală este să te familiarizezi cu activitatea companiei și să te întâlnești cu angajații. Asta pot face. Natalia a încercat să aibă un aspect de afaceri. Dacă vrei să mănânci ceva, avem o bucătărie și un restaurant decent la etajul întâi. Eu voi fi în biroul meu, iar lângă tine va sta Maria. Ea este o angajată experimentată și îți poate spune tot ce trebuie. Maria, o fată de aproximativ 20 de ani, care nu semăna deloc cu o angajată experimentată, a zâmbit prietenos. Mila s-a întors și s-a pregătit să meargă în biroul ei. A ocupat o cameră mare panoramică cu vedere la oraș. Natalia a oprit-o stânjenită. Mila, pot să te întreb ceva? Da, întreabă. De ce ai decis să mă ajuți? Sunt un mic geniu, a râs ea. Văd oamenii printr-o prismă. Ai avut o situație groaznică și ai reușit să ieși din ea. Asta înseamnă că ești o femeie inteligentă și puternică. Exact astfel de oameni îmi trebuie. Dacă aș fi fost inteligentă și puternică, tatăl tău ar fi observat asta. El râdea mereu de mine și mă ruga să stau departe de afaceri, ca să nu stric nimic. Știi,
Mila s-a plecat mai aproape și aproape a șoptit. Eu nu am fost niciodată de acord cu părerea tatălui meu. De aceea m-a respectat și a văzut în mine un lider de firmă. Am o opinie. Și tu ai. Doar că încă nu știi să o susții. Dar de astăzi vei învăța asta. Acum, la muncă. Natalia s-a așezat în scaunul de birou confortabil și a pornit computerul. În jurul ei deja se desfășura o activitate intensă. Oamenii mergeau cu teancuri de hârtii. În sala de ședințe un bărbat gesticula, arătând cu un marker pe tablă cu grafice. Pe peretele din fața locului ei de muncă, Natalia a observat un portret mare al lui Oleg din surprindere, a tresărit și a râs imediat de frica ei. Ei bine, a spus ea, privindu-le în ochi pe Oleg, acum vei vedea cum nu știu să fac afaceri.